Hi, welcome back to the Lamrim. Salut și bun We're venit starting înapoi la episode Lamrim. number 9. Începem episodul I like numărul to call 9. it a visit to the middle Îmi of the place sun. să-i spun o Okay, we've vizită been în mijlocul talking about soarelui. Am vorbit despre something ceva which care is este big suficient de enough mare și suficient de and powerful puternic. enough. It's like a nuclear bomb E ca o bombă used to, nucleară folosită pentru a clean curăța ketchup off of ketchupul your de pe shirt or cămașa something, ta okay? sau de pe altceva. It's like, and I'm not Și nu exaggerating. I exagerez. want you to think Vreau like să that. gândești Okay? așa. Like, imagine. So Imaginează-ți. today in America, it's Azi e ziua Independence Day. independenței I'm în speaking on America. Independence Day. Vorbesc despre And ziua independenței. oftentimes we will go have a Adesea mergem la picnic cu familia with our noastră. family. Este in mijlocul the middle of verii summer. And the American kids will și eat copiii americani vor mânca hot dog sau hamburger și vor pune prea mult ketchup și o picătură mică de ketchup va sări aici. Imagine that to clean it. Și imaginează-ți că pentru a o curăța, mama trimite tricoul sau bluza în mijlocul soarelui. To clean a little Pentru drip a of o curăța o picătură ketchup, mică red de ketchup. ketchup, Okay, so de try to- ketchup roșu. I know it sounds like a weird Știu că image, pare o imagine but I'd ciudată, like you to try to dar eu vreau să think încerci să of te it. I'd gândești like la you to ea. try to think of it. Aș I vrea don't să know what to încerci să te compare it gândești to. la ea. Nu știu cu ce am putea o compara. Yeah, I don't know. Just put Nu some știu. tiny thing in the Doar middle of pune the ceva sun, mic okay? în mijlocul So we're going to soarelui, visit the bine? middle of the sun. Deci urmează să vizităm Today, mijlocul soarelui And astăzi. I'm happy to Și sunt announce bucuros să vă anunț că we have tocmai just am ajuns reached la a the third treia and și ultima final secțiune din section Lamrim, of the Lamrim, the steps to the path of enlightenment. Now, calea treptată as of spre right iluminare. now, Acum we are suntem about pe to cale să cross over trecem în activitățile unui into the bodhisattva. activities of a bodhisattva. We are about to cross over Suntem pe cale să into- trecem la modul de a into gândi și thinking de a acționa and al acting unui bodhisattva, like a bodhisattva, which is the highest care capacity este persoana person, cu scopul Kibichambo, cel mai înalt, which means a Kip person of Chambo. great capacity. ceea ce înseamnă o So, persoană you cu know, scop înalt. Those of you, especially those of you who have Aceia dintre voi, followed mai this ales aceia care au Lamrim for the last participat 10 la acest years, Lamrim în you ultimii should 10 be ani, super happy that you ar trebui să survived fiți foarte fericiți and that că I ați supraviețuit și pentru to că get și to eu the am supraviețuit last pentru a part. ajunge We're la on the ultima last parte. part. It's the last Am ajuns la ultima third. parte. Okay, now, E ultima treime. you should, those mathematicians among you, you Acum should be thinking, matematicienii well, care Geshe-la, se află printre voi ar you trebui just să said se we have întrebe. 25% to Cheșela, go. tocmai ai spus că mai avem So 25% din why is the Lamrim. last third? Deci de unde această And the ultimă answer is treime? that Iar răspunsul este treatment că tratamentul prescris by de Pabon Pabon Rinpoche Rinpoche pentru on the ultimele last 2 2 days zile of the ale Lam Rim Lamrimului este is prea too scurt. short. Okay, his presentation of meditation, Prezentarea lui despre meditație și despre perceperea seeing vacuității, emptiness, the last two perfections of the six. care sunt ultimele is- două is perfecțiuni not din cele very 6, long, okay? nu este foarte And I lungă. don't know what happened. I mean, sometimes Și nu știu ce s-a întâmplat. Vreau it's să like spun că the sponsor uneori came to him and e said, ca "We're și going cum to be out of sponsorul food vine in la 2 el days, și you know, îi wrap it spune up." că vom rămâne You know, fără it's mâncare 2 possible, zile. you know, Hai să terminăm. E Maybe posibil it's a să fie un mystical mesaj message mistic from de la Tara. Tara. or maybe I don't Poate, know, nu maybe he had știu, another poate el a appointment avut in o altă another town. întâlnire în alt oraș. But if you ask me, Dar dacă mă întreb pe mine, Pabon Pabon Rinpoche Rinpoche made the last a two făcut parts ultimele 2 shorter părți mai scurte, because deoarece Jetson-Kapa Jetson Kappa covered le-a them cuprins în marele său in his Lamrim, great Lamrim, the great book on the steps of the marea path to carte a enlightenment, etapelor Lamrim căii de Chenmo. iluminare, Tsongkhapa did Lamrim such a Chenmo. great job Tsongkhapa a făcut o that treabă I atât think de I bună can just încât see cred Pabon că îl pot Rinpoche vedea pe saying, Pabon you Rinpoche know, guys, spunând: there's not much reason for Înțelegeți me to voi, n-am teach prea this avut part multe because, motive să predau această you know, parte, Tsongkhapa already taught it, deoarece you know, Tsongkhapa a predat-o and deja și a făcut asta he într-un did mod extraordinary. extraordinar. And there's many stories about Există Tsongkhapa multe writing those povești last despre two parts. Tsongkhapa, care a scris And aceste I'm very ultime 2 happy that we're părți. going to do them Și sunt together. foarte So fericit we're pentru că gonna le vom studia finish împreună. this Lamrim Așa că vom series termina with această amazing serie Lamrim cu învățături teachings on uimitoare meditation despre and meditație emptiness. și vacuitate. So that's why Și de this aceea această part parte despre etapele căii about the pentru steps of the persoanele path for care au people bodhicitta, who have bodhicitta, for bodhisattvas, is not pentru as long as it bodhisattvași, might have been. nu este atât de lungă pe cât So ar here fi we go. putut Let's fi. read the Tibetan. Așa că hai să începem, să citim Sumbakip tibetanul. Jambalangi Rimbar, Lo Jamala. Let's train our hearts Hai să ne antrenăm steps of the inimile pe path calea spre iluminare for people pentru of persoanele great cu motivație capacity, înaltă, people who are bodhisattvas. oamenii care sunt Te chengi bodhisattva. jugo semge konar tembe penye na chepa.
He says, we're going to cover this. El spune că vom parcurge acest mod de viață al unui bodhisattva. Îl vom parcurge în 3 etape diferite. Numărul 1. Dacă dorești să intri pe calea unui bodhisattva, există o singură modalitate de a ajunge acolo. Și aceasta este prin atingerea unei anumite stări mentale. Dacă vrei să te iluminezi, dacă vrei să ai o șansă să te iluminezi, dacă vrei să ai o șansă să ajuți lumea, există o singură modalitate. Trebuie să obții bodhicitta. Trebuie să obții această dorință de a atinge iluminarea pentru a putea ajuta nenumărate ființe. Acum vreau să vorbesc despre ce înseamnă nenumărate. Bodhicitta vizează nenumărate ființe vii. Nu vizează toți oamenii din orașul tău sau toți oamenii din țara ta sau toți oamenii de pe această planetă. Extinde. Dacă vrem să trimitem virusul în mijlocul soarelui, dacă vrem să vizităm mijlocul soarelui, trebuie să renunțăm la această idee că lucrăm doar pentru toți oamenii de pe această planetă. Nu facem asta. Renunță la această idee că încercăm să ajutăm toți peștii și toate păsările și toate animalele care merg pe uscat. Nu facem asta. Nu asta e ideea. Cuprinde întregul univers. Decidem fiecare astăzi că aș vrea să ajut fiecare creatură vie din univers. Fiecare mic virus, bacteriile, fiecare balenă, fiecare om din univers. Ești noaptea în Sedona sau în afara Sedonei, în Rimrock, este mai bine, și uită-te la stele și încearcă să-ți imaginezi. În primul rând, nu poți practica modul de viață al unui bodhisattva dacă nu-ți extinzi mintea către acest obiectiv. To that goal. Și într-adevăr, dacă experimentezi acest fapt, ceea ce necesită ceva practică, dacă cu adevărat îți trimiți mintea, dacă ești cu adevărat capabil să obții bodhicitta, atunci lucrurile pe care trebuie să le faci în această lume sunt nimicuri. Nu înseamnă nimic. Este ceva nesemnificativ. Să-i ajuți pe toți oamenii din această lume nu înseamnă nimic. Este ușor. Înseamnă, vreau să spun beneficiile unei astfel de gândiri. Aceasta este prima etapă. A doua etapă. Cum ajungi la această realizare mentală? Cum percepi întregul univers din toate ființele din el și toate ființele din el și apoi să dezvolți iubire pentru ele? E oare posibil? Este oare posibil? Aceasta este a doua etapă. A treia etapă. Vom învăța cum să ne purtăm ca un bodhisattva. Odată ce am această aspirație de a deveni un bodhisattva, ce ar trebui să fac efectiv? Cum îmi petrec orele din timpul zilei dacă vreau să acționez ca un bodhisattva? Ce să fac? Care va fi programul meu? În regulă, acesta este primul jurământ. Acum că am trecut prin pașii de pe calea oamenilor cu motivație joasă și cu motivație medie, cel puțin ar trebui să ai acest sentiment că, într-adevăr, această viață este durere. Această viață înseamnă probleme și virusul este doar un fel de a sublinia acest lucru. Dar întotdeauna a fost așa. Întotdeauna a existat un virus numit moarte. Acest virus este cel nou, e mult mai mic. Dar măcar acum ne gândim cu toții la el. Apoi ar trebui să lucrăm la cele 3 antrenamente extraordinare. Tratează-i bine pe ceilalți, petrece timp în meditație și apoi încearcă să vezi că lucrurile nu vin din ele însele.
You can reach nirvana Poți yourself, ajunge singur la and nirvana you can step out of the wheel of și life. poți ieși din roata vieții. If you practice those Dacă attitudes, exersezi you can. aceste atitudini, Possible. We already atunci taught poți. you. We're finished Este with that. posibil. Date Dar am some învățat king deja Ni asta, Chou. am terminat cu asta. But I don't want you to stop there. Dar nu vreau I să don't te want you to oprești stop aici. there. I Nu want vreau you să to- te oprești aici. There's Vreau ca tu bigger să fish te to ocupi de fry lucruri mult in mai the- importante. There's much bigger fish. Sunt multe lucruri mult mai importante de făcut. Nu te opri aici. Bang cha tam che ma bang. You have, if you just Dacă stick to rămâi what la I ceea taught ce you te-am so far, învățat până acum, you're not going to clean out nu-ți vei curăța inima of all the unclean de things. toate lucrurile necurate de acolo. And you haven't reached all the high Și nu ai atinge cele mai mari calități spirituale pe care le-ai putea atinge. Prin urmare, Nițewa este un cuvânt foarte descurajant aici. Este un cuvânt foarte trist aici. Se spune că poți lucra cu aceste meditații pe care le-am predat, dar cantitatea de bine pe care o vei face pentru tine și pentru ceilalți este doar o cantitate mică din ceea ce trebuie să faci. Nițewa înseamnă că este doar o cantitate mică din cât ar trebui să faci. Și apropo, cea mai comună utilizare a acestui cuvânt este cuvântul tibetan pentru iadul pe pământ. Ceea ce este foarte ciudat. Deci e iadul mare acolo unde pot merge oamenii. Dar întotdeauna mă gândesc la o persoană care a avut un accident de mașină și mașina a explodat și e cuprinsă de flăcări. În scripturi, acesta se numește Nițewa, o mică bucată de iad în avionul ăsta, în acest plan al realității. Și acest cuvânt, Nițewa, înseamnă doar o bucată mică. Și aici el spune, vrei să te ajuți pe tine și să-i ajuți și pe ceilalți oameni? Tot ce te-am învățat până acum, timp de 10 ani, este Nițewa. Este doar o mică parte din ceea ce ai putea face și acum suntem gata să începem lucrurile serioase. Ei bine, Geshe-la, de ce am petrecut 10 ani făcând Nițewa lucrurile mici? De ce nu ne-am dus la lucruri mai mari? Pentru că lucrurile mici sunt o scară care te ajută să ajungi la lucrurile mărețe. Nu poți ajunge la lucrurile mărețe dacă nu faci și celelalte două părți. Dacă nu practici toți pașii din lămurimi în ordinea lor corectă, nu vei ajunge niciodată la partea cu Bodhisattva. Așa că nu poți spune că eu nu vreau. O parte din modul de viață al Bodhisattva înseamnă să stăpânești calea inferioară care te-a ajutat să ajungi aici. Și niciodată să nu o respingi. Trebuie doar să crești în ea. Aceasta este o idee în budism, că de îndată ce ești gata și de îndată ce ai parcurs calea pregătirii, ar trebui să treci direct la modul de viață al unui bodhisattva. Pentru că dacă nu, oricum va trebui să o faci din nou. Așa că mai devreme sau mai târziu va trebui să ajungi aici. Poate să dureze această viață sau poate fi mai târziu în această viață. Oamenii vin la mine și îmi spun, voi lua o pauză de la această dharma. Simt că trebuie să iau o pauză. Am alte lucruri de făcut acum. Am un proiect mare la locul de muncă sau am câteva situații în familie și trebuie să iau o pauză. Îmi amintesc că odată în India i-am spus unuia dintre profesorii mei, acum 45 de ani, i-am spus, trebuie să iau o pauză și s-a uitat la mine și a spus, da, bine, dar te vei întoarce. Te vei întoarce pentru că nu ai unde să te duci. Te vei întoarce. Te vei întoarce la asta pentru că ai nevoie să te întorci la asta. Viața te va întoarce înapoi aici. Pentru că așa e viața, ai nevoie de lămurimi. Viața te va aduce întotdeauna înapoi la lămurimi, doar dacă nu mori. Și chiar și așa te va aduce înapoi mai târziu.
lar means you have to come Lar back again. înseamnă că Lar trebuie să te tekima întorci. shine. Shine means you're going to waste a lot of time. Înseamnă că vei petrece mult timp dacă trebuie să te întorci. Ai putea la fel de bine să o faci acum, în loc să revii la asta mai târziu. Următoarea imagine de aici este un pic din ceea ce vreau să fac cu tine în acest episod, în episodul 9. Eu o numesc o vizită în mijlocul soarelui, așa că în această imagine am încercat să găsesc o imagine care sugerează cum ar fi să ai bodhicitta. Deci această imagine arată un pic, spunem noi, eu, Seiji și Tim, spuneam că e un pic New Age. Se pare că a fost pictată în Sedona, Arizona. Se simte un pic New Age, dar lasă-mă să spun ceva. Dacă ajungi vreodată la bodhicitta, o vei simți. Această imagine este foarte aproape. Această imagine este pe aproape. Poți să o lași așa, doar pentru un minut? Această imagine nu este ciudată și nu este ceva hipiot. Când atingi bodhicitta, adevărata bodhicitta, se simte foarte mult așa. Poate vrei să faci o copie a acestei imagini. Am plătit deja pentru ea. Ai putea să o folosești acasă. Ai putea să o păstrezi acasă. Ai putea păstra o imagine de genul ăsta pe ecranul de la telefon. E destul de aproape de cum se simte când ai ajuns la bodhicitta. Așa că aș vrea să te duc într-o mică călătorie, doar pentru distracție, doar pentru 5 minute. Să analizăm cum se simte. Când obții prima dată adevărata bodhicitta. Deci nu vorbim despre a încerca, cum se numește bodhicitta parțială. Sau să încerci să simți că ai avea bodhicitta. Să vorbim despre lucrul real, de ziua în care vei percepe vacuitatea în mod direct și vei experimenta direct bodhicitta. Hai doar să trecem prin ea pentru... E o bombă atomică. Dacă vei continua să lucrezi la ea, dacă vei continua să lucrezi la asta, să simți cum se simte, dacă continui să asculți această parte, asta te va ajuta la distrugerea virusului. Cred că va ajuta. E ca o armă nucleară și virusul este ca o pată de ketchup, așa că hai să începem. Hai să încercăm să ne imaginăm timp de 5 minute cum este să ajungi la bodhicitta. Începem. Hai să facem 10 respirații lente. Concentrează-te pe expirații, expirații lungi și nu-ți face griji la inspirații. Corpul tău va respira. Așa că te rog să-ți imaginezi că tocmai ai perceput vacuitatea direct.
And you come out of that direct Și tu perception, ieși din acea percepție directă and you come back to și te what we can întorci la call ceea ce normal putem numi meditation, which is meditație still normală, not care in the încă world, nu right? este în lume. You're in a deep state of meditation. Ești într-o stare You're still profundă on de your cushion. meditație, ești încă pe pernă, Your eyes are closed, ai ochii închiși. and then suddenly Apoi, in dintr-o front of dată, your în fața mind minții tale comes apare imaginea mamei tale. the image of your E mama ta. mother. Say it's your mother. A very, very perfect O imagine image foarte, foarte of clară your a mamei mom, tale. living O image, imagine vie. and it Chiar actually este is your mama mother. ta. Maybe as you best Poate remember așa her, cum ți amintești cel mai bine. she is looking like that right Așa now, arată chiar acum. and she's gazing at you. Se uită la She's gazing tine, into your eyes, se uită în ochii tăi. even though it feels like she's in the front Chiar part dacă of se your simte mind. că ea este în So partea she's looking din into fața your minții tale, ea se uită în eyes. ochii tăi. With great love, Cu mare dragoste și, de and asemenea, also cu un sentiment sense of de nevoie. need. She Are mare deeply nevoie needs de help. ajutor. She's in trouble in a way. Are probleme, într-un Like fel. she's Ca și jumping cum off the ar sări de pe Titanic or Titanic something. sau She's ceva de looking at genul you with those ăsta eyes. și se uită la Says, tine cu privirea I aceea. need you, I need help. Ea spune, am nevoie de tine, am nevoie de ajutor. And then you say Și apoi to îi her spui cu out voce loud in tare your în heart, inima ta, and you say, don't worry, mom, nu-ți face I'll griji, take care mamă, of you. o să am grijă de tine And I will be strong enough to și take voi care fi of you. suficient You de don't need to puternic be pentru a worried. avea grijă de tine. I Nu will trebuie să-ți have, faci griji, voi avea puterea să te power ajut to help și you. o voi face. and I will do Promit. it, I promise. And then her picture sort of fades Și apoi away. imaginea ei se in the front of your disipează mind. din fața minții tale și dintr-o And dată suddenly there's your apare father's imaginea tatălui tău. And you're looking at your father, Și te uiți la tatăl tău and he's got that same look in his eyes. și It's are kind of aceeași privire în ochi. Parcă așteaptă într-un fel, expectant, but also dar afraid. se și teme de asemenea. So he's looking to you like, can Deci, you el help se me? uită la tine în modul, mă poți ajuta? Things are getting hard. În viață In life. lucrurile Life devin is hard grele. now. Viața este Then grea you say, acum. Dad, don't worry. Apoi tu spui, I'm on it. tată, nu-ți face griji. I'm studying Mă ocup de Lamrim. asta. Studiez la I'm Mrim. studying a lot about emptiness. Studiez multe despre vacuitate. And I actually, I know Și practic știu că I voi will avea have instrumentele the să te tools ajut în to curând. help you soon. So don't worry. I'm on it. I'm Așa că taking nu-ți care of it. face griji. Mă ocup eu de acest Please lucru. Am eu you don't grijă de have to be asta și afraid. te You rog. don't have to worry. Nu trebuie să-ți fie frică. I'm actually, Nu trebuie I să-ți know what faci to do, griji. Știu and ce I'm doing fac it. și o fac. And everything's going to be all right. So don't worry. Totul va fi bine, așa că nu-ți face griji. And then maybe someone else close in your Și apoi life, poate your fi mom, cineva your apropiat wife or your ție, husband, soția, your soțul children, sau one of your copiii children. tăi, unul dintre Their copiii picture tăi. comes up in the front of your Îți mind. vine în minte imaginea lui, Just their face. doar fața lui. And they're also looking at you like, can you help me? Și se uită la tine ca și cum, mă poți Things are ajuta? bad. Lucrurile Things are sunt really bad. rele, lucrurile sunt foarte rele, Things are deadly. lucrurile sunt teribile, nu există altă speranță. Mă poți ajuta? And you say, no, come. Și tu spui, I got it. mă Come. descurc, I'm mă ocup eu de taking care of it. asta, I can. pot. I will have this Voi avea suficientă putere să am to grijă take de care of you. tine. You really don't have to worry. Chiar nu trebuie I să-ți know faci what's griji. going on. I know your Știu situation. ce se întâmplă, îți I cunosc know what this situația, life is like. știu cum e viața And asta. I've got it figured out. Mi-am dat seama I și will voi avea grijă în întregime de tine. Taking care of you completely. You don't have to worry. You really don't Nu have trebuie to să-ți worry. faci griji, chiar I nu will trebuie să-ți faci griji. Take care of it. Voi avea grijă. And then that face fades away. And then Și apoi acea you can față start dispare going și through poți faces începe of să people you know. vizualizezi pe rând fețele oamenilor pe care îi cunoști. Close people, close family, Oameni apropiați din uncles, familie, aunts, unchi, mătuși, brothers, sisters. frați, surori.
nephews, nieces. nepoți, nepoate. And one by Unul one, câte you bring unul them up, îi vizualizezi și And you- îi consolezi. comfort them. And you say truly, I will Și le take care of spui, you. You chiar are voi avea nothing to grijă worry de about. tine. Nu ai de ce să-ți faci griji. And in this way we finish all the people you Și know, treci astfel în revistă toți all oamenii the pe care people îi you ever cunoști, met in your life. toți oamenii pe care i-ai întâlnit And vreodată then în you viața start ta. working on all the Apoi people, începi cu toți oamenii pe care that nu you i-ai haven't întâlnit met, și cu toți all oamenii the din people lumea around asta. in this world. Start with your own neighborhood. Începe cu propriul cartier. Go to the city, the whole city. Du-te la oraș, întregul oraș. And you know, it's not like you Și can știi, cover. nu e ca și cum ai putea everybody, acoperi pe toată lumea. Take a person here, take a person Dar there. ia o persoană de aici și una de dincolo. Take it to the shores Du-te of până la this limita acestui continent pe care trăiești. cover everybody. Trece-i pe toți în revistă, pe And then go fiecare. further. Și apoi mergi mai departe, pe alte other continente. And in this way we cover all the Și în acest people. fel vom trece în revistă toți oamenii this din această world. lume. Just sitting here, you know. And Doar then stând aici. you can start on the animals. Și in apoi this poți world, începe cu on animalele fish. din această lume, cu pești, de And exemplu. I'm not talking about Nu vorbesc despre specii de types of animale. animals. I'm talking Vorbesc about despre a ajuta fiecare animal helping în each parte. individual animal. Each one looks at you, each one Fiecare is animal expecting, se uită la each tine, one is fiecare afraid, așteaptă, each one fiecare se gets your teme, personal fiecare guarantee. primește garanția ta I'm on it, I personală. will take care of it. Și tu zici, mă ocup de asta. Just imagine going through every Imaginează-ți că creature, treci în tiny revistă creatures at the fiecare bottom of the creatură, toate creaturile mici de pe fundul mării, sea, tiny creatures in your bloodstream. creaturile mici din sângele tău. Meet each one. Fă cunoștință cu fiecare dintre ele. Vorbește cu ele. And when you finish all the Și când living, termin cu toate creaturile din această lume, vom începe cu cele din următoarea we lume. will start on the next world. I don't know where's the next world. It's, I don't know. Dar nu Alpha știu unde e Centauri. lumea cealaltă. Oare e Maybe Alpha it's, Centaur? you know, Poate că so este la many câțiva ani lumină light years distanță. away. And go there Du-te acolo cu gândul and start doing the și same meditation începe să for all the faci people in aceeași that world. meditație pentru toți oamenii din acea lume. And in this way, Și în felul ăsta trecem în cover revistă every fiecare lume world, din întregul univers. the whole universe, and the karma Și karma de a întâlni pe of rând meeting fiecare one by din cele one 7 miliarde each of de 7 ființe billion umane human beings and trillions of other și creatures, trilioane de alte creaturi on de pe one o planetă, and then covering și apoi as vizitând many toate planets planetele as care there are, există, countless planets, nenumăratele covering planete, each being there. întâlnind fiecare ființă de acolo. That's bodhicitta. Aceasta este That's the bodhicitta. direct experience of Asta bodhicitta. înseamnă să ai experiența directă please, a bodhicitei. For this, Pentru acest episod episode, te rog să încerci să if obții you can acest just get the sentiment. feeling, you don't have to worry about Nu yourself. trebuie să te îngrijorezi, nu trebuie You don't să-ți have to faci worry about griji your pentru family. familia ta, You really don't have to worry about your nu trebuie să-ți country. faci griji pentru țara ta And you don't have to worry about a world și nu which trebuie is să-ți covered faci by a griji cu virus. privire la These o are lume small care things. este copleșită de un virus. Acestea We sunt will lucruri mici. Take care Apropo, of them, vom by the avea way. grijă de We are- ei. we are working on a Lucrăm bigger aici la un project. proiect mult mai mare. We are Ne angajăm undertaking to să help an entire ajutăm un universe. întreg univers. Countless billions of Nenumărate beings. miliarde de Countless ființe, billions of, nenumărate animals, miliarde other de creatures. animale și alte creaturi. and we do have that capacity. Și chiar We do avem have that această capacity. I capacitate, pray tu that chiar you ai reach it această in this putere. lifetime. Mă rog ca să ai pray puterea that asta you în open această it viață. Mă rog this să o lifetime. descătușezi Your în această mind viață. has Mintea the ta are capacity deja abilitatea de a atinge fiecare ființă vie to și să-i promită touch că va every avea living grijă de being. ea. and promise them that you will take care of them. So the purpose of this Lamrim Deci scopul purpose of acestui this lamrim, retreat scopul acestei is to retrageri, kind of acestui like travel curs to the ar middle of fi the sun. să okay? fie ca și Think cum ai of every călători living în being, mijlocul soarelui. Gândește-te la fiecare countless ființă living vie, beings in a world, la in a nenumăratele universe with ființe no dintr-un limit. univers fără limite.
Meet them one by one. Make Fă a promise cunoștință one cu by one. ele una câte una. That's what Fă-le happens promisiunea că vei avea during grijă. the first Asta se direct întâmplă în timpul primei experiențe experience of directe a bodhicitta. It bodhicitei. really happens. Chiar se That's what întâmplă. it feels like. Așa If se you keep simte. imagining it, Dacă it will continui help să-ți it to happen. imaginezi asta, va Really. face ca acest lucru să se întâmple pe bune. It's up to you Deci if depinde you de want it tine to dacă come. vrei să se întâmple. If you really want to be a real Dacă într-adevăr bodhisattva, vrei să fii un adevărat bodhisattva, then practice this. atunci practică. Practică această vizualizare o dată sau de 2 ori pe zi. Just when you have a few minutes. Doar Just atunci când ai imagine câteva in minute. your imagination, Doar imaginează-ți în imaginația ta, and it will da? help cause it. And you Și will asta te va ajuta reach să declanșezi această stare și vei ajunge la And then bodhicitta. something like the virus, De aceea, cumva, for that cum e kind of virusul pentru genul bodhisattva, acela the de virus is not bodhisattva, virusul very nu important este decât thing. un It's a lucru, very small nu este un thing. lucru It's foarte very, very important, e un lucru small. mărunt, Making e un money, lucru foarte mărunt. making A face a bani, living, ați feeding câștiga your family, existența, ați hrăni finding an familia, apartment. These are găsirea unui apartament. incredibly tiny things. Acestea They are sunt nothing. lucruri incredibil de mici, sunt nimicuri. Your mind is like, your heart is Mintea like ta the este middle of the precum sun. Inima ta este precum mijlocul A soarelui few, I don't know, și câteva, nu cookies știu, câteva or- prăjituri sau câteva Coca-Cola în a mijlocul few soarelui. Coca-Colas in the middle of the sun. Nu It contează. doesn't matter. It's not a important thing. Nu e un lucru Go for the important. big thing. Okay? Caută lucruri mărețe. Everything else becomes small. And Orice everything altceva else devine becomes mic comfortable, și easy. orice altceva devine confortabil, That's ușor. bodhicitta. Aceasta este bodhicitta. Okay. See you in the next Bine, episode. ne vedem în episodul următor, episodul 10.